Bun venit la Trăiește Sănătos! Astăzi vorbim despre rubeolă sau pojărel cu doamna doctor Angelica Vișan, medic primar boli infecțioase la Institutul Matei Balș. Bine ați revenit, doamna doctor! Bine v-am găsit! Mulțumesc din nou pentru invitație! Mulțumim și noi, doamna doctor! Ce înseamnă rubeolă? Rubeola sau pojărelul, cum este numit în popor, este una dintre cele mai ușoare boli infecțioase ale copilăriei. Este o boală care se manifestă prin o stare febrilă ușoară, prin apariția polieadenopatiilor, deci creșterii în volum a ganglionilor, și apariția unei erupții care este discretă, poate să dureze între 3 ore și 3 zile, de fapt. Bun, vorbim iată tot despre o boală contagioasă, o boală a copilăriei. Poate fi o boală gravă, adică poate da complicații? Este o boală, în general, cu forme ușoare sau moderate. Nu este o boală gravă a copilăriei. Ca și manifestări, așa cum spuneam, avem aceste polieadenopatii, o erupție care poate trece neobservată, ca și complicații la copilul mic, poate să dea uneori o trombocitopenie sau... Ce înseamnă? Scăderea numărului de trombocite, care pot determina apariția unor elemente micropurpurice. Cea mai importantă problemă ridicată de rubeolă este afectarea în cazul femeii gravide a fătului. Deci rubeola este o mare amenințare pentru făt, este unul dintre virusurile care trebuie monitorizat prin teste serologice, pentru că atunci când apare în primul trimestru de sarcină, malformațiile pe care le produce asupra fătului pot fi incompatibile cu viața, pot recomanda întreruperea sarcinii. Deci, iată, poate fi o boală gravă atunci când vorbim de o femeie însărcinată care nu a făcut rubeolă, da, și care nu are anticorpi sau care nu a fost vaccinată. Sigur, sigur. Pentru că știu că există vaccin care să te protejeze de rubeolă. Da, există vaccin care protejează împotriva rubeolei, sigur că da. Și dacă o persoană își dorește să, o femeie își dorește să păsteze un copil în viitorul apropiat, e bine să facă niște determinări serologice înainte de momentul concepției și eventual să se vaccineze. Dacă nu a făcut acest lucru și a rămas însărcinată, de asemenea se va monitoriza un set de virusuri, printre care și virusul rubeolic, prin anticorpi, pentru că dacă această afecțiune, așa cum spuneam, apare în prima parte a sarcinii, riscul este foarte mare pentru bebeluș. Bun, la ce vârstă ar trebui, în mod normal, vaccinat copilul? Pentru că vorbim de boala copilăriei, însă, iată, din discuție deducem că este o boală a copilăriei, dar dacă n-ai făcut-o în copilărie, poți face ca sigur, adult boala. Sigur. Bun, bine ar fi să ne vaccinăm. La ce vârstă prima doză? Este vorba despre un vaccin combinat, un vaccin ce ne protejează împotriva rubeolei, rujeolei și oreionului, acest vaccin ROR numit, se administrează de regulă la vârsta de 1 an și 3 luni. În această perioadă, datorită apariției unui mare număr de cazuri de rujeolă, s-a introdus recomandarea administrării mai devreme, la vârsta de 9 luni, a unei doze de vaccin pentru a opri numărul de cazuri foarte mare la copii mici și neprotejați. Deci, atât, mai ales dacă avem fetițe, bine ar fi să le vaccinăm astfel încât și mai fetițe, târziu... Și fetițe, dar și băieți, pentru că protejând întreaga populație, indirect, ne protejăm toți ceilalți, fiind cu toții vaccinați, scade populația receptivă și atunci scade riscul de apariția unei afecțiuni în populație. Da, vroiam să spun mai ales la fetițe, cu gândul la viitoarea sigur, sigur, mică, da, și femeie soții sărcinată. Pot fi vaccinați, pentru că și ei pot face aceste boli, chiar dacă pentru ei nu reprezintă un pericol, faptul că ei pot transmite mai departe soției, este bine de... Deci am reținut, e bine să ne să fim... vaccinăm încă din copilărie, astfel încât să fim feriți de astfel de manifestări de boli. Ca tratament, doamna doctor, acum legat de manifestări, mă gândeam, rubeola, spunându-se în popor și pojărel, are manifestări un pic mai... un pic atenuate. Un pic deci atenuate față de pojar. Ar putea fi asemănătoare cu pojarul, ar fi asemănătoare la, din prisma faptului că este reprezentată de elemente pete roșii, maculele, spunem noi, sau papule, elemente ușor reliefate, de culoare roz, ușor catifelate,
pot fi asemănătoare celor din rujeole, dar mult atenuate. Dau senzație de mâncărime, copilul discret, să scarpină? Posibil, discret, nu obligatoriu. Ca tratament, doamna doctor? Este vorba de un tratament simptomatic, nu există un tratament etiologic, adică nu există un medicament care să ucidă virusul respectiv, dar atenuăm simptomele prin antiinflamatoare, antitermice și eventual antihistaminice ca să reducă pruritul, mâncărimea atunci când există. Copilul care a făcut pojerel ar trebui ținut acasă, nu să meargă în colectivitate. Da, în orice boală eruptivă este recomandată izolarea la domiciliu, tocmai pentru că el fiind purtător poate să dea virusul unei persoane care poate nici nu știe că este însărcinată. Mulți copii, multe familii ne întreabă, da, el se simte foarte bine, pot să merg cu el la mall sau la o petrecere de copii și nu este etic, nu este normal. Orice copil cu o boală infecțioasă, în primul trebuie ținut acasă sub supraveghere, pentru că poate face complicații dacă este expus la intemperii sau contact cu alte persoane, și epidemiologic poate să dea virus unor persoane care poate nici nu știu că sunt însărcinate sau poate alte afecțiuni și nu mai au nevoie și de pojerel. Mulțumim pentru sfaturi, doamna doctor, vă așteptăm să reveniți. Mulțumesc frumos! Rămâi cu noi la Trăiește Sănătos, avem multe să-ți povestim și să învățăm împreună.